Împușcă tu-mă din stânga, tu-mă din stânga. Mașina întreagă? O, numai și s-a dus pe la hangar pe acolo. Pe la container. Ia mașina. Uite, la teatru, da, dădeți-i, da, Spargeți mașina, spargeți. Călzești culerul, sucă. Хорош. Unde? La teatru, la teatru. Și cu așa. Я credo că ia să te duci să-ți plopăn. Хорош. Добил. Дай. Азик, dacă te culci, dă-i так în duș. Хорош. Пацан, la mine. Trebuie să Добив. Все, минус. Hai, da, Хорош.